Hai, salut tovarăși și bine ați venit la episodul nou din Trapaholic. Clipul ăsta va fi din niște filmări de tura trecută, pentru că n-am avut timp să pun trapper din nou pe un singur clip, ieșea prea lung și am decis să le editez pe ăsta. Astea fiind spuse, haideți să începem să analizăm trapperii de pe Trap Music România. Dacă aveți piese, puteți să le puneți acolo și eu mă voi uita din când în când și voi da scroll. Voi lua aleator niște persoane care fac trap și le voi analiza piesele în mare parte. Cam asta e următorul trapper, să vedem despre ce este vorba. Cuibul nu ați crezut. Ia să vedem ce cuib de viespi, de nebunii. Nu ați crezut când v-am spus, nu ați crezut, cuibul e sus. Nu ați crezut, nu ați crezut, cuibul e sus. Ce aveți de spus? Hai să începem cu vizualul, da? Băi, e drăguț, e foarte drăguț. Se putea filma cu camere mai profi, deci e drăguț oricum cum e editat, mi se pare. Are tranzițiile cum trebuie, e drăguț la vizual, adică mă atrage. Cam atât. Dacă era filmat cu cameră mai bună, probabil că ar fi fost mult mai șmecher vizual. Unul la mână. Ai video. Sunet, mi se pare că voi ați cântat hip-hop old school și vreți să vă duceți pe trap. Semnături, scrr, brr, ceva, nu știu, făcut acolo. Mi se pare că e așa, zice o poezie pe bucăți, așa, mi se pare că e... Nu prea mă atrage așa mult la sunet, efectiv, sunetul e slăbuț, mix-masterul e făcut așa, de ampleașca și voi cântați așa, nu ai crezut că eu te fut, dă-te în pula mea, ești cu sut, da, adică nu, din nou, nu mi se pare că aveți coaie pe piesă. În rest, mesajul e Caterin, că faceți dumii mișto, puneți camera la pulă, îți bag pula în gură, știi stilul ăla. Vocea a doua lipsește, care e importantă, man, pentru trap, mai ales, e mișto. Să ai vocea a doua, mi se pare beat un pic mai jos, puteai să-l dai mai tare, să fie egalizat totul, că nu mi se pare egalizat, mi se pare că e ca un chec, da? Nu ca un chec, checul e închegat. E cam ca un tiramisu, știi? Voi beat-ul sunt pișcoturile și pui crema aia de ciocolată pisti sau crema aia pentru tiramisu, o pui pisti, știi? Și voi nu vă lipiți așa mult, referitor la Mixmaster, nu se lipește toată treaba. E o chestie așa făcută în viteză la sunet, din punctul meu de vedere, nu prea mă atrage mai deloc. Cuibul face totul de la zero, 9 dinero investiți, fratela. Bagă bine și te quiero, băi, hermano, lasă vrășala cu diliman. Next, trappers, man. Let's check the fuck out. Mazio clip. Azi din cicul ăsta, man. Satana care controlează pământul, mamă. Cunoscut, explorez, eu nu prea mă limitez, o suge mult, nu iubesc. Energia mea păstrez, de la început mă antrenez. Demonii m-au întărit să tot păstrez. Mulțumesc. Legat de sunet, bă, nu se înțelege ceea ce spui. Ceea ce ar trebui să-ți dea un semnal de alarmă pentru faptul că, bă, ai scos o piesă care, bă, are potențial, adică mi se pare că ar suna ok dacă să înțelegi ce îi spune, dacă ai masteriza-o probabil un pic mai diferit. Deci, nu, per total mi se pare că e catchy așa, e pe stilul ăsta nou, ai autotune-ul care îți face vocea, doar că problema e cum să înțelegi ceea ce spui. Legat de egalizare mi se pare ok. Dacă ai lucra un pic la sunet, să vezi dacă să faci cumva să se audă ok, treaba e bună. Legat de vizual, e o poză luată, nu știu dacă e luată de pe net, habar n-am, ar fi super șmecher dacă ar fi făcută de tine, dar îți recomand, dacă e făcută de tine, să-i o faci mai calitativă, știi? Să dea mai ok vizual. În schimb, nu e rea poza, se poate și mai bine, asta nu știu dacă să o judec sau nu. Ideea este că la sunet ai un pic de muncă la Mixmaster, să faci cumva să audă vocea mult mai bine. Rest, way to go, îmi place mult mai bine cât băieții dinainte. Chit că ei și-au făcut un clip mai wow. Bă, tu ești ok la sunet. După clip, roturi cristale, lans, balans, roturi cu bane. Ochi pentru ochi, mă lovești oare? Fată dă din el până te doare. Voron, sânge, șuvoaie. Și zice că acest clip este neadecvat pentru unii utilizatori. Hai să vedem. Violență, dracule, ia vedem ce.
Observ că e un beat așa mai de Ghost Main, mai de Suicide Boys. Ia să vedem despre ce e vorba. Ciroare, brațe, pistoale, călăi cu grade, mulțimea și împărte pun și picioare, jandarmii abuzează cu gloanțe reale. Man, mie îmi place stilul ăsta, e super șmecher să asculti pe mașină, îți bubui capul, e super fain stilul. Coaie, Voron, e super șmecher stilul, mie îmi place maxim. Doar că, man, mai ascultă trap, încearcă să cânți pe beat, trebuie să cânți mai mult, dar e foarte, foarte șmecher ideea și eu îți sugerez să o continui. Dacă ai bani și dacă îți permiți, du-te, caută un studio, că ideea asta ta e bine, ideea ta, pula mea, că luată de la ăștia, Suicide Boys, Ghost Man, dar e ok, nu este la noi niciunul care face chestia asta, n-am văzut pe nimeni să fac treaba asta și sper, poate pe viitor să te văd și pe tine că faci asta. Ideea e că trebuie să investești, dacă investești, faci o treabă bună, bă, o să ajungi departe din punctul meu de vedere, pentru că nu este nimeni care face asta. E mișto ideea și mesajul tău mi se pare ok. Bine, nu e ok că vorbești de violență și așa, dar nu prea sunt din ăștia care o dau în stilul ăsta. Sunt care vorbesc de violență, dar o dau în alt stil care e aproape la fel. Tu, în schimb, ai dat-o diferit, ceea ce e foarte tare. Îți recomand să continui, dar să o faci mai profi auditiv. Să mai lucrezi la Mixmaster, ori încearcă ori să faci acasă, dar să faci bine, să mai dai la oameni să asculte. Băi, cum e piesa asta, cum ți se pare? Și dai la oameni care ascultă rock, poate le place lor. Duci oarecum la sigur, fiindcă e diferită, dar trebuie să o investești în ea sau să investești mai mult timp în lucrarea pieselor în general. Cam atât am avut de spus. În rest, keep up the good work, treaba e bună. Sistem cade un cruz peste un ochi, poartă focul, sufletul bătat cu ură. Următorul trapper, Malefic, Cartierul și Loveaua, sună super. Că mulți nu știu să danseze, dar tot vor să intre în joc. O mamă m-a schimbat, că ce m-a format e Cartierul și Loveaua. Beat-urile astea cu mesaj, bă, man, mi se pare vechi, old school. Adică nu, pe mine nu m-a atras niciodată stilul ăsta, așa, cu beat-uri de genul ăsta și... Dar frații aproape de inima mea. Și nici nu prea mai ascultă lumea hip-hop-uri, deci hip-hop din ăsta cu băiețași care, bă, o dă și pe lălăială și mai cântă și hip-hop. Nu prea să mai ascultă, din punctul meu de vedere nu mi se pare wow. De la legat de versuri, mi se pare, din nou, te-ai dus, ai vorbit cu tovară și aveți niște slanguri pe care le folosiți mai toți. Nu mi se pare ieși din comun la mesaj. Cam tot zic că vin în cartier și eu am treabă de cartier și fac Loveaua în cartier și eu sunt băia mare pe cartier. Coai, mai vin și cu alte idei, nu știu, nu zic că ești din cartier, zici că dă-o altfel, nu știu. Mă împiedic de la străzile pe care le parcurg. Ceva de genul, nu știu, să deduci faptul că e din cartier. Nu să zici că coi din cartier și eu sunt băie de cartier. Pula mea! Toată lumea e din cartier. Toată lumea stă la o țigară în cartier. Nu mi se pare că trebuie să tot folosiți aceleași cuvinte, fraților, sau, nu știu, să o dați diferit. Mi se pare că ai făcut o treabă cum face toată lumea care nu mă atrage, man. N-am nimic cu tine, n-am nimic cu faptul că scoți piese de genul, dar nu văd nimic special în ea. Mie mi se pare că beat-ul e piste. Tu ești jos, beat-ul e ăla cu piste. Ziceam cum să mă schimb, dar doar ziceam să fim serioși și noi acum pe cine. Adică mai mult aud beat-ul decât pe tine. Mă, altceva, nu știu, nu m-a lăsat impresionat. Man, fontul ăla, Cartierul și Loveaua nu-mi place deloc, e fond din ăla obosit. Mi se pare copilăresc, man, fontul, adică sincer ți-o dau. Eu recomand la vizual să faceți o chestie care să se miște ceva, nu știu, ar da mult mai bine, ar fi mult mai ok, dar să fie mai profi, adică să nu folosiți fonturi de astea. Sunt site-uri, man, dă font, 1001 font, sunt o grămadă de site-uri cu fonturi, poți să le folosești, să le iei moca, să le tragi, să le folosești. La vizual se poate mult mai bine. Când vorba de sunet, mi se pare slăbuț. Sunetul și mesajul slăbuț, cam ca toate celelalte din trecut. Mai veniți băieților cu ceva nou, pentru că nu mai impresionați lumea cu asta. Cel puțin eu m-am lăsat impresionat. Acum faceți voi cum vreți. Dar de la zis până la făcut e cale lungă, așa că iau un loc și mă rezum doar la tăcut. Iașin, beton. E sezon, târfa dansează, e beton, arunc 1 milion, în curul ei e maraton. Are Merțanul de Sibiu, cred. Nu, e din Germania. Placa, dracu să-i. Are Merțan.
photoshopat, tăiat ca dracu în Paint, un font ia și în beton Paint, pui mei, Soco Design. Azi dem, na, vizualul nu m-a impresionat. Acum... Sunt campion, scot pistolul, fac omor, mi se zice demon. De-aia vă sunt superior. Da, cu aia, scoate pistolul, dacă tu ai un fond de căcat și o mașină photoshopată care e luată pe net și tu scoți și pistolul și fuți pizda și ești campion. Păi, să-mi bag pula. Curul ei e maraton, sunt campion, scot pistolul, fac omor, mi se zice demon. Mulți oameni zic că sunt ceea ce nu sunt, nu știu. Dacă probabil ai făcut o piesă de genul ăsta și ai fi zis că vin fetele, vin tot la mine, mă arată în clip, mă, nu pune o poză cu un Mercedes și un font de tot rahatul, man, un font din ăsta. Din nou, Mixmaster beat-ul e... față de beat nu are nicio treabă. Ok, poate tu vrei să... legat de mesaj, ideea piesei. Poate tu vrei să faci așa o piesă mai așa de... la mișto, nu vreau să zic la mișto. Poate vrei să faci o piesă așa... să vezi cam cum pici pe un beat de trap și să folosești versuri de astea normale. Poate o chestie de test mai mult decât de testele. Tu ți le faci, le asculti, vezi dacă sunt ok și ții acolo, man, dacă vrei să faci teste. Dacă vrei să te arunci în industrie, să faci o chestie super șmecheră. Bă, fă o chestie super șmecheră. De asta iau eu trapperi oarecum cunoscuți sau care o să ajungă mult mai sus și vi arăt în clipurile mele. Pentru că, man, încercați să vă luați după ăștia pe care îi promovez eu după. Ăia care sunt un pic mai cunoscuți. Și uitați-vă la vizualul lor, la sunetul lor. Vedeți cam ce au ei față de ce aveți voi. Și faceți o concluzie. Da, nu știu, mie mi se pare mediocru la sunet. La vizual din nou mediocru, nu mă atrage deloc. N-aș asculta-o. Nu mai scoateți chiar orice sau dacă le scoateți, nu mai promovați așa mult, dar nu știu. Mi se pare obosit. Cam atât am avut de spus despre băiatul ăsta. Banii ies fără răbdare, prostul vrea să mă doboare, na. Cap eu scos cu Marco Glass o piesă. Uite, man, băieții ăștia, cum nu mă prind, sunt peste voi. Aia, man, băiatul Capi, o scos cu Marco Glass. Azi de despre ce e vorba. Depinde de bani, ce ei. Vagabanda spune că sunt preferatul ei. Mulți mă vorbesc pe la spate, cecurile toate numărate. Ai rămas o panoramă că ai multe variante. Am centura neagră că tot fug după karate. Legat de cum pică pe beat piesa, very good, mi se pare că sună bine. Din nou, nu mă simt în priză, nu știu, nu mă bagă oarecum în priză. E o piesă pe care o asculți așa dimineața. Legat de vizual, nu știu ce ai filmat, dar nu știu, se vede pixelat, e o leacă ciudat, man. E un pic ciudat la vizual, nu e wow. Da, e gen la calitatea clipului, e ciudat vizual. În schimb, locațiile sunt mișto, ideea e mișto a clipului. Ai mai multe zone în care e filmat, mi se pare drăguț. În schimb, la audio, nu mi se pare, nu știu, poate piesa nu mi se pare ok din cauza vizualului, că nu mi-e wow, știi. Dacă probabil ar fi fost altfel făcut vizualul, probabil cum ar fi atras mai mult. Piesa, în general, cum se aude. În schimb, man, foarte bine, ai scos colaborare cu ăsta care mai făcut piese în general, ceea ce e un lucru bun. Trebuie de acum, dacă tot ai făcut din astea, fă mai multe, fă și colaborări, treaba e bună, muncești și văd o evoluție la sunet. Per total, treaba e bună, fă în continuare, că dacă ai scos colaborări cu ăștia, poți mai multe colaborări să faci și treaba e bună. Nu mă vezi, degeaba vorbești. Nu bagă să mă fraieri care vor doar cash. Sunt atât de real că nu mă înțelegi. Alerg, colectez, vreau bags, nu mă întreg. Cam asta au fost și pe ziua de azi. Ăștia au fost rapperii. Dacă aveți piese, puteți să le puneți acolo și eu mă voi uita din când în când și voi da scroll. Voi lua aleator niște persoane care fac trap și le voi analiza piesele în mare parte. Vă zic salut, Ursul vă dă cu pace.